Salut tuturor și bine v-am găsit din nou la un nou episod. Astăzi am schimbat ceva la filmări. În primul rând, vedeți că am pus acolo un timer care probabil vă va ajuta să aflu câte timpuri, dar să vedeți ce brawler mi-a picat în ultimul rând. Mi-a picat, vă las pe voi să ghiciți. Deci, efectiv, mi-a picat Search. Deci, iar nici nu v-ați fi gândit cum mi-a picat. Pur și simplu mi l-am picat din Freebox. Pur și simplu am intrat pe shop. Hai să vă arăt totuși, că să nu ziceți. Uitați aici. Freebox-ul ăsta mi l-a dus pe search. Deci Freebox-ul acesta mi-a dus pe search. Și hai să dăm și niște meciuri cu el. Cred că voi da la solo showdown. Deci da, am făcut și acest overlay frumos care stă așa cu Brawl Stars și cu Crow, cu Colt. Și adică jos am pus 2 brawler, sus am pus 2 skinuri. 2 dintre skinurile noi care s-au adăugat și care mi-au plăcut foarte mult. Sugaraș Sandy, care am zis că și voi cumpăra când voi putea să strâng 80 de gemuri. Și Superfan Girl Ems. Așa. Deci, acesta e și overlay-ul, am pus și timer. O să dau niște meciuri, sper să le câștig, fiindcă na, am și misiune din câte am văzut. Misiune, ok, mi-am făcut ultima ta. Să-mi dau primul upgrade, să prind viteză. Serge chiar un brawler destul de bun și acum că el e cromatic, mi-a picat cu șansa de mitică. Deci, l-aș fi dorit, că da. Mă bucur totuși. Sunt puțin grăbișat, o să dau numai un meci sau două. Cred că doar unul, nu știu. Că nu am mult timp la dispoziție și na, era cât pe ce să mă merlesc. Dar eu vin, da, e locul întâi, nu se pune problema. Hai să dai și ultimul upgrade. Ok. Deci acesta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. A fost unul foarte scurt, nu știu de ce. Dar chiar sunt foarte ocupat și n-am avut timp să registrez mai mult. Până la urmă mi s-a dus și memoria și acesta a fost videoclipul. Pa, pa!